Mai zi o dată dacă poți, 4, zi. Hai mă, mare. Păi la acum merge, zi. 4 Da. le bat. Pe cine? Pe ouă? Pe ouă. O cană jumătate de zahăr Da. le bat. Păi zahăr? Da, cu ouă, Ouă. amestecat. Un pahar de ulei le Da. bat. Avem. Un de la de Danon. De iaurt. Iaurt. 1 sau 2. 1. Așa. O jumătate de kil de făină, nu cred că o jumătate. Da. O jumătate de kil, O da. jumătate de kil de făină. Da. Vanilie 2 pliculețe. Da. După primul strat, Hai, bă, că termină memoria. urmă o linguriță de bicarbonat. Poftă bună. Da, după primul strat de făină, pui o linguriță de bicarbonat și urmă vanilie. Și dulceața când o pui? Și dulceața după ce... O mări separat. Am văzut. După ce pui normal în țăr sau ce faci tu, Așa. pui așa rândul de dulceață. Pe deasupra? Da, pe deasupra. Liniuțe, nu? Să se lasă, da, liniuțe. Și aici până Orizontal, așa. pe vertical. Pe vertical, da. Această rețetă a fost dată de Anta Underline, șefa ta, 2007. Carola.